Bună ziua tuturor, sunt Tarotela cu etalarea pentru cei născuți în zodia Gemenilor, sau mai exact cu Soare, Lună, Venus, Ascendent în Gemeni pentru iunie 2019. Înainte de toate, la mulți ani pentru cei care sărbați ziua în această perioadă sau ați sărbat-o. Apoi, mulțumesc pentru susținerea voastră, pentru vizite, pentru like-uri, pentru comentariile frumoase și pentru abonarea la acest canal. Sper în continuare să găsiți lucruri frumoase, interesante. Haideți să începem etalarea, pentru că în funcție de cât va dura, probabil că voi avea și un bonus pentru ziua voastră. În timp ce am amestecat cărțile, au sărit aceste cărți. Integrare, atârnând de trecut și împărtășire. Pentru unii dintre voi, cred că trebuie, unii dintre voi încă vă gândiți sau într-un fel atârnați oarecum de un trecut cu o persoană în semn de foc. Acesta e similar cu Regina de Bâte și Regina de Bâte pentru mine este similar cu cineva în zodia Berbecului sau al Leului. Evident, poate să fie și săgetător, semn de foc, mai mult sau mai puțin, o persoană pasională cu care ați împărtășit niște lucruri, evident, de domeniul trecutului. Acum, pentru că atârnați de acest trecut într-un fel sau altul, vă îngreunează oarecum viața și nu doar viața, evoluția și integrarea dumneavoastră cu Universul și cu sinele dumneavoastră. Unii dintre voi sunteți chemați să, ce să faceți? Că doar sunteți semn dublu și asta spune multe și vă ajută în multe feluri. Dar cum arată și cartea, sunteți chemați să integrați lumina cu întunericul, pozitivul cu negativul, focul cu apa sau cu aerul, apa cu pământul, să integrați toate experiențele. Avem și un șarpe care închide un ciclu, să încheiați toate experiențele de până acum și să începeți un nou ciclu în care să deveniți un tot. Nu vă mai, pentru că aveți, iar a mai apărut și schizofrenia. Doi e similar cu doi de spade, semn de aer, puteți fi dumneavoastră, poate fi un alt semn de aer. Ideea este că această carte sugerează faptul că vă împărțiți mintea în două, cel puțin în două direcții. Și asta vă stresează la culme. De în acest motiv am zis că lăsați în urmă, da, ce ține de trecut rămâne în trecut și încercați și încheiați acest capitol și integrați-vă. Voi în voi înșivă, descoperiți-vă latura masculină și cea feminină și fiți un tot în tot ce faceți. V-am zis, a apărut acest doi de spade. Aveți de luat niște decizii foarte importante pentru că aveți de-a face cu această renaștere și vieța anterioare care sunt similare cu 10 de spade și cu judecata. Trebuie să renașteți după o perioadă în care trecutul nu v-a permis, da, această integrare și această evoluție. Trebuie să renașteți. Să renașteți către acest absolut, să-l găsiți în voi. Nu trebuie să-l căutați în altcineva. Probabil că unii dintre voi trebuie să faceți pace cu trecutul, poate să fie atârnați de trecutul de vieți anterioare, de niște legături karmice, că e cu semn de foc, ce aveți și semn de apă, 5 de cupe, o persoană care regretă ceva sau e supărată, e tristă sau îi e dor de cineva, poate, sunt multe variante. Ideea este că trebuie să lăsați în urmă ceva de domeniul trecutului. O legătură karmică dintr-o altă viață care într-un fel sau altul vă influențează. Eu pun cărțile la loc, între timp setul în principiu e amestecat, îl voi mai amesteca doar o dată și vom începe etalarea lunară clasică. Deci, Gemeni, Soare, Lună, Venus, Ascendent în Gemeni, iunie 2019.
Soare, Lună, Venus, ascendent în Gemeni, iunie 2019. Ok. Așa puțin, așa puțin. Opt de monede. Moralitate. Ordinaries. Chestii comune, da? Ordinaries. Obiceiuri, tabieturi, moralitate, maturitate și conștiință, trezire. E frumos, e frumos ce se întâmplă. Wow, ce frumos! Regina de cupe, similar, receptivitate. Imediat vă spun ce simt. Da. Sub această receptivitate, da, haideți să vă spun o variantă. Aveți de luat niște decizii, iar au apărut, da? Schizofrenia, decizii. Încheiați un capitol, asta e similar cu lumea, un capitol în care v-ați luptat, fighting, că doar arată, v-ați luptat, poate unii dintre voi ați fost și mai singuratici într-o privință și trebuie sau a trebuit să luați niște decizii, niște decizii. Probabil că unii dintre voi ați decis să vă jucați, să vă simțiți bine. Asta e similar cu cavalerul de bâte, e o energie pasională. Poate v-ați jucat un pic cu focul, da, într-o relație amoroasă mai mult sau mai puțin sau într-o direcție. Ideea este că vi se sugerează să încetiniți ușurel. Slowing down, da? Este similar cu cavaler, alt cavaler de monede. Poate cineva vine prea încet în ritm și nu vă satisface ritmul cu care vine în viața voastră. Deci cavalerul de bâte și cavalerul de monede. Ori dumneavoastră sunteți prea rapizi pentru stilul lor și ei au nevoie de timp să se decidă. Poate ei trebuie să se decidă asupra voastră, să vă aleagă în viața voastră. Poate. Aveți roata norocului, schimbare, niște întâlniri de destin care, karmice, da? Care în acest context sunt spre beneficiu dumneavoastră. Aceste schimbări care vin în viața voastră vă ajută să vă ascultați vocea interioară. Această carte similară, Marii Preotese. Sunt secrete într-adevăr, dar nu genul de secrete pe care le deține luna, ci acele secrete ezoterice la care vă puteți conecta prin intuiție sau prin tarot, astrologie și eu știu prin cine vă mai conectați sau pe cine mai consultați. Ideea că aceste schimbări profunde la nivelul conștiinței voastre vă ajută să receptați, să primiți energia pozitivă care vine în viața voastră, cum arată și poza. Este o energie feminină, femeia divină este în preajma voastră să vă încarce de o nouă vibrație, că doar ați trecut prin atâtea și eventual unii dintre voi sunteți chemați să participați, să puneți bazele unei relații, similar cu patru de bâte. Patru e o energie fixă. Probabil că unii dintre voi încercați, vă doriți o relație stabilă cu un semn de apă. Aveți semn de apă și la receptivitate și Marea Preoteasă în general simbolizează semne de apă. În continuare, ce aveți? Aveți opt de monede, chestii comune. Chestii comune, detalii, dar nu oricum. În această carte, după cum vedeți, este o persoană care are grijă de grădina sa. Are grijă de grădina sa. În acest moment simt cărțile foarte, foarte spiritual. Cred că unii dintre voi lucrați cu voi foarte mult. Că tot ați avut mesajul să lăsați în urmă trecutul, probabil că încercați să tăiați acele legături karmice care au tot tras de dumneavoastră și v-au ținut din evoluție.
nu doar din confortul vostru, dar și emoțional, profesional, financiar, dar și din evoluție. 8 de monede similar cu un om care muncește. Probabil că la locul de muncă, unii dintre voi munciți pe rupte, vă menține statutul, aveți grijă să nu faceți, să nu deviați de la ritmul pe care vi-l impune jobul, de la regulile, da, regulile impuse de acest job, aveți maturitatea să vă încadrați în normă și în ceea ce vi se cere și totuși, în paralel, sunteți treji de ce se întâmplă în jurul vostru, că e la locul de muncă, poate aveți de-a face cu niște umbre, cu niște situații neplăcute, dar voi sunteți tratați lucrurile cu maturitate. Pe de altă parte, sper că ați înțeles ce am încercat să spun. Pe de altă parte, unii dintre voi, cum am spus, lucrați cu grădina voastră interioară. Acesta este Edenul vostru personal, în care plantați floricele, aveți grijă de acești pomi să crească din ce în ce mai mari, mai viguroși, îi curățați, vă bucurați de florile și poate în curând și de roadele lor. Investiți energie pozitivă în sufletul vostru, că de fapt grădina aceasta a Edenului este sufletul vostru. Investiți energie frumoasă și asta o faceți ținând cont de moralitate, de principiile voastre. E semn de aer, reprezintă regele de spade, e o energie masculină. Poate într-un fel să pară că v-ar restricționa, dar într-un sens bun, e ca și când v-ați pune oarecum un soi de reguli de îngrijire a acestei grădini interioare. Pentru că orice lucru, ca să evolueze, trebuie să urmeze niște pași și niște norme, da? Aveți maturitatea. După 8 de monede urmează similar cu regele de monede. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu un semn de pământ, fecioară sau taur sau capricorn sau cineva cu planete acolo, da? Sau aveți voi planete, pentru că în general geminii au planete în taur sau în rac. Și aceste planete vă aduc mai cu capul pe umeri și picioarele pe pământ, pentru că da, vă place să vă jucați, așa cum a arătat și mai devreme au arătat cărțile, vă place jocul, vă place schimbarea, sunteți curioși din fire, dar aveți și o latură foarte pragmatică și foarte terestră, ceea ce e bine, ceea ce e bine. Dacă țineți în continuare de moralitate și de lucrurile care trebuie făcute pas cu pas în fiecare zi, veți culege roadele unui final stabil financiar și a unei, nu știu, a unui confort interior care vă scot în evidență ca o persoană matură, aptă să înflorească, dar să se extindă, dar totuși cu rădăcinile bine înfipte în pământ. Cred că acest lucru, această lucrare interioară vă ajută să vă treziți la niște capacități speciale. Imaginea aceasta îmi sugerează o persoană care iese din umbră, poate ieșiți în evidență prin aceste calități, moralitate, maturitate și muncă la locul de muncă și nu doar la locul de muncă, în creșterea voastră spirituală. Ieșiți în evidență în fața Universului prin toate eforturile depuse și începeți să vedeți o altă latură a voastră și nu doar a voastră, a oamenilor din jurul vostru. Vedeți în spatele umbrelor, în spatele șabloanelor, adevărata ființă, adevăratul eu al dumneavoastră sau al celor din jurul vostru. Și vă ajută regina de cupe sau receptivitatea, vă ajută să fiți receptivi. Vă ajută universul dacă sunteți receptivi, asta vreau să zic, vă ajută. Am spus mai devreme, aveți schimbare, aveți puterea să vă ascultați vocea interioară și să participați la nivel, nu știu, cosmic, energetic,
la toată lucrarea care are loc prin dumneavoastră și la nivel colectiv. Pentru că sunteți persoane care vreți să vă conectați cu cei din jurul vostru. Nu vă place singurătatea. În continuare, cruce celtică, așa cum v-am obișnuit, continui. Gemeni, soare, lună, Venus ascendent în gemeni, iunie 2019. Energia centrală. Wow, ce frumos! Steaua. Ce poate fi mai frumos? Sunteți o stea în această perioadă, vă serbați ziua probabil. Și toată lumea se concentrează pe dumneavoastră. Probabil că străluciți într-un mod special. Și cum am spus și mai devreme, unii dintre voi, într-adevăr, ați lucrat cu voi, v-ați vindecat sau în continuare vă vindecați de trecut, dar nu vă concentrați doar pe vindecarea voastră, ci dăruiți din experiențele voastre și celorlalți, dăruiți și investiți și în creșterea interioară spirituală a celor din jurul vostru. Îi ajutați și pe ei. Steaua reprezintă și împlinirea unui vis, a unor dorințe. Și reprezintă zodia vărsătorului. Dacă vă spune ceva zodia vărsătorului, rămâne de văzut. Uranus, teoretic, ar trebui să fie pentru cei cu ascendent în gemeni în casa 11, nu? A prietenilor. Ce vă blochează? Un semn de foc, mai mult sau mai puțin, berbec, leu sau săgetător, repet, mai mult sau mai puțin, nevoia de a vă seta viitorul într-o nouă direcție, clar. Trebuie să lăsați o bâtă în spate, un trecut și să vedeți viitorul cu alți ochi într-o altă direcție, da? Aici sunteți un pic blocați, nu neapărat blocați, provocați. Să vedem în continuare ce cărți mai apar. În trecutul îndepărtat, 5 de cupe, iar a apărut și mai devreme 5 de cupe sub forma clinging to the past, atârnând de trecut. Cineva în semn de apă, un trio, da, un trio la care v-ați gândit foarte mult timp, în loc să vedeți aceste două cupe. Să vă orientați atenția într-o altă direcție, cum arată și cartea, da, în care s-ar putea mai devreme sau mai târziu să vă găsiți sufletul pereche. Poate în trecutul îndepărtat v-ați conectat la un semn de apă mai trist, cu probleme, voi știți mai bine. E o energie, poate să țină de câteva luni, poate să țină și de câțiva ani. Trecutul apropiat, 6 de monede, semnul balanței, mai mult sau mai puțin dacă vă spune asta ceva. Încercați să fiți într-o relație în care să oferiți sau vă doriți, în ultima vreme, v-ați dorit o relație în care să primiți tot atât cât oferiți. Probabil că unii dintre voi în trecut nu ați primit cât ați oferit, că doar s-a întâmplat o trădare, da? Un trio. La locul de muncă sau nu e obligatoriu sentimental, e posibil și la locul de muncă, da? Voi știți mai bine ce s-a întâmplat în viața voastră. Și tocmai pentru că a stat foarte mult în această energie a trecutului și v-ați gândit mult și ați plâns, vorba vine, poate unii ați plâns, poate unii doar v-ați gândit că sunteți mai mentali, acum, pentru că ați înțeles niște lucruri, vă doriți ca nu doar dumneavoastră să oferiți, ci să și primiți. Poate în continuare și aici există un trio. Și aici există un trio. Și poate, evident, vă doriți ca să nu mai fie. Eu așa simt. Pentru că aveți doi de bâte, trebuie să luați o decizie. V-ați dori să nu mai fie acest trio. 6 de monede poate să reprezinte și un trio în care cineva oferă unuia mai mult decât celuilalt.
Poate unii dintre voi așteptați un ajutor financiar din partea cuiva sau trebuie să ajutați pe cineva care este în niște probleme financiare, au niște probleme financiare. Vă luați mesajul cum simțiți. Oh, ce frumos, 10 de cupe. Aici sunteți voi. Energia care va guverna luna, teoretic ar trebui să fie această frumoasă energie, 10 de cupe. Imaginea unei familii fericite, ideale. Că este familie, că sunteți doar dumneavoastră împreună cu persoana dragă. Este o fericire ca de poveste. Probabil că unii vă veți bucura în această perioadă că doar e ziua voastră de naștere și lumea vă acordă atenție. Aveți și steaua, aveți și 10 de cupe. E frumos. E frumos cum începe să se schimbe, dacă ați avut și schimbare, roata norocului, cum începe să se schimbe vibrația în crucea aceasta. Viitorul apropiat, 9 de monede. În continuare, pentru cei care sunteți singuri, veți fi încă singuri o perioadă. Da, bine, trebuie să decideți. Probabil că unii dintre voi trebuie să vă bucurați de independența voastră financiară și profesională. Și dacă este așa, în acest caz, voi sunteți cei care îi ajutați pe ceilalți. Ați ajutat. 9 de monede, semn de pământ, mai mult sau mai puțin, fecioară, taur sau uneori capricorn. Dar cu acest vultur care e semn de aer, mă gândesc că ați putea fi și dumneavoastră. Multe realizări profesionale, financiare, ați muncit foarte mult și e bine să vă bucurați în continuare de acest, așa zis, singurătate, dar e o singurătate productivă care vă inspiră. Și dacă sunteți într-o situație atât de bună, nu vă grăbiți să alegeți, alegeți cu grijă. Din acest motiv simt că această carte e o provocare. Nu vă grăbiți, alegeți cu grijă. Haideți să vedem cărțile în continuare cum se arată. Sfatul împărăteasa. Ce frumos. E similar cu această energie, 9 de monede, varianta 3D a împărătesei. Împărăteasa e o energie majoră, e o arcană majoră. Energia aceasta lucrează mai mult la nivel spiritual 5D, dar, cu această confirmare, e clar că unii dintre voi sunteți într-o stare de bine. Sunteți frumoși. Sunteți frumoși, sunteți abundenți. Vă puteți bucura de orice vine. Sunteți într-o vibrație bună. Și rămâneți acolo. Și ce face împărăteasa ca și sfat? Împărăteasa primește. Dacă sunteți chemați să ajutați pe cineva, ajutați, pentru că este un gest nobil, evident, dar cu măsură. Cu măsură, pentru că împărăteasa primește. Ajută, într-adevăr, este o persoană foarte generoasă, dar, după cum vedeți, așteaptă ceea ce merită. Nu vă aruncați în direcții care nu vă reprezintă valoarea. Cum am zis și mai devreme, sunt foarte curioasă cum va corespunde această etalare cu voi. Dacă aveți de luat niște decizii, să vă setați viitorul într-o direcție, să alegeți între două persoane sau între trecut și viitor, alegeți cu grijă pentru că aveți vibrații bune, steaua, împărăteasa, amândouă sunt niște arcane nemaipomenite. 10 de cupe similar cu soarele pe pământ, da? Varianta 3D. Cărți foarte frumoase. E bine că ieșiți din acest trecut trist, din energia unei relații în care n-a fost echilibru, nici financiar și nici emoțional. Vi l-ați dorit, dar poate de acum încolo vedem cum se așează cărțile.
Exterior, faetonul. Faetonul, semnul racului, probabil că ceva se va întâmpla în luna iulie. O călătorie. Cineva vine, pentru că e exterior în viața voastră. Poate o chestiune legată de mașină. Întotdeauna faetonul vorbește despre achiziționarea unei mașini sau o călătorie cu mașină. Poate cineva vine în viața voastră de la drum. Și cum am spus la, și la fecioară și la detalări, întotdeauna faetonul circulă, scuzați-mă, călătorește către ce? Către steaua, întotdeauna. Este un semnal că lucrurile avansează într-un mod rapid în direcția potrivită. Trecând peste toate câte am spus eu, că sunt multe variante de interpretare a cărților, aceste două arcane, amândouă în această etalare, în aceeași etalare, sugerează că lucrurile vor merge înainte și în direcția bună. Împărăteasa iar confirmă și 10 de cupe că lucrurile se vor schimba în bine. Evident, dacă vreți să vă dau zodii, vă dau, dar nu este obligatoriu ca aceste energii să reprezinte, eu știu, o zodie anume. Sunt energii. De ce vă este frică de valetul de spade? Gemeni, balanță sau vărsător. Poate vă este frică de că cineva vă urmărește. Valetul de spade poate fi cineva care vă urmărește, poate cineva din trecut. Vă urmărește e-mailurile, pașii, tot ce faceți. Pe de altă parte și dumneavoastră, teoretic ar trebui să investigați niște lucruri înainte de a lua aceste decizii. Valetul de spade reprezintă și o persoană care studiază problema bine, se interesează pe internet, dacă e vorba de un drum, de o călătorie, de o decizie, de un proiect, de o persoană, studiază, poate că vă este teamă să nu descoperiți ceva. În fine, poate unii dintre voi vă este teamă, unora dintre voi vă este teamă de un mesaj. Nu știu, poate imatur, pentru că e în poziția fricilor. De o discuție cu cineva care poate să fie un pic cam, dacă nu e matură, poate să fie o leacă agresivă. Are sabia în sus acest valet de spade. Ce vă doriți? O, 8 de monede. A apărut și mai devreme cu ordinaries, da? Vă doriți să vă concentrați pe muncă, unii dintre voi. Și e bine, întotdeauna e bine să ne concentrăm pe muncă, pe ceea ce putem să facem cel mai bine, pentru că acest 8 de monede sugerează un om care e maestru în ceea ce face. Ați trecut prin multe etape în profesia voastră, ați ajuns la un grad de maestrie deosebit, maestrie, autoritate, da? Și aveți 8 de monede, 9 de monede. Probabil din acest motiv, în trecut a trebuit să ajutați pe cineva, dar, mă repet, e bine să învățați să și primiți la valoarea voastră, pentru că monedele reprezintă semn de pământ și valoare. Împărăteasa. Ar mai fi un sfat. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu, sau sunteți mămici și aveți o bucurie, sau ați putea fi mămici. Unii, nu toată lumea. Deci, ce vă doriți? Opt reprezintă casa 8 a scorpionului, 8 reprezintă august. Probabil că în august veți reuși să transformați ceva. Ceva ce acum este în stare brută sau poate în trecut a fost, da? A trebuit să lucrați la această relație într-un fel sau altul. Trebuie să decideți cum. Cum? Poate trebuie să decideți forma acestei relații sau direcția, da? Afacerii. Și în august începeți să culegeți roadele, pentru că sunteți creativi, aveți valoare,
Și împărăteasa și 9 de cupe sugerează că ave, 9 de monede, scuzați-mă, sugerează că aveți valoare. Și nu trebuie să... Nu știu pentru cine fi mesajul ăsta, pentru cineva este, nu trebuie să stați lângă oameni care sunt sub valoarea voastră. Deci ce vă doriți, unii dintre voi? Vă doriți să transformați metalul în aur, lucrurile brute în lucruri valoroase, durabile, eventual eterne. În acest context simt că e vorba pentru unii, nu pentru toată lumea, de o lucrare interioară profundă, intensă, care vă poate aduce mari satisfacții. Că e în afaceri, că e spirituală, aveți cărți care vă sugerează multe bucurii și reușite. Unii dintre voi doriți să vă implicați, să munciți pentru o relație. Poate pentru această relație. O relație care vă face fericită. Fericiți. Poate această relație vă și vindecă într-un fel sau altul. Aveți, posibil să fie cu semn de apă, că aveți 5 de cupe și 10 de cupe și e foarte interesant, de la 5 la 10, deci se dublează energia, dar numai prin vindecare, numai prin vindecare și lucrare spirituală. Sper că înțelegeți ceea ce spun. Da, iar 2 de spade a apărut și mai devreme la schizofrenie, așa spun ei, avem și 2 de băte, este vorba de o decizie, trebuie să luați, să alegeți un drum. O direcție. O direcție. Doi de spade este și o persoană care blochează. Ce? Are în spate noaptea, blochează trecutul. Că ați avut clinging to the past, atârnând de trecut, da? Doi. Este asemănător și cu semnul vostru zodiacal. Deci ați putea fi foarte bine dumneavoastră, alegând ce? Fericirea. Și fericirea, fiți atenți, repet, dacă cumva nu am spus-o, nu știu, am senzația că am mai spus acest lucru, fericirea nu este, nu depinde de relația cu celălalt, ci de relația cu voi înșivă. De curiozitate. Da, e o situație care stagnează, aveți aici un spânzurat, da? O situație care stagnează și dacă stagnează, nu uitați că vă ține din evoluția, da? Din evoluția voastră. Oh, l-am văzut și mai devreme, diavolul. O situație toxică. Toxică. O dependență de ceva. Poate ego, poate sunt frici. Poate cealaltă persoană e dependentă de ceva. Diavolul înseamnă foarte mult. Relații toxice sau toxice cu noi înșine. Noi putem fi obsedați de cineva sau de ceva anume, de bani, da? De sex, de, eu știu, droguri, de alcool, de orice, orice, orice poate fi diavolul. Dar poate fi și frică. Uf! Și totuși e un soare aici. Și totuși e un soare. Da? Și... Bănuiesc că așa simt, în funcție de ce alegeți, aveți 2 șanse. Am zis, am vorbit de soare mai devreme, da, dacă nu uitați. Soarele varianta 3D. Puteți să vă bucurați, dar depinde ce alegeți. Haideți să vedem la capătul acestui set de cărți. 8 de spade, cineva ia uite, 6 de spade, toate semn de aer. Toate semn de aer, o cușcă mentală, griji, ați vrea să vă detașați mental de o perioadă în care v-ați făcut multe griji. Pentru o relație, poate să fie cu semn de foc mai mult sau mai puțin, avem aici justiția, lucrurile se vor echilibra în timp divin. Ați fost unii lăsați de izbeliște, într-un fel sau altul. Într-un fel sau altul. Sunt multe feluri de a interpreta.
Cred că unii dintre voi vă doriți o stabilitate pe care e normal să-și o dorească un om care a trecut prin multe lipsuri. Regina de monede e o soție pentru mine, reprezintă imaginea soției. Poate cineva într-un cuplu a fost lăsat de izbeliște. Avem și căsătorie, patru de bâte, o relație stabilă sau o căsătorie. Posibil cineva a fost lăsat de izbeliște și a trebuit să facă justiție în această situație. Și trebuie să plecați, să lăsați, vă detașați mental de această poveste care încă, într-un fel sau altul, vă mai afectează. Vă mai afectează. Da, bine, ideea este că aveți cărți foarte frumoase, dar e acel trecut care încă vă stă într-o cămăruță a sufletului vostru și vă influențează. Dar lucrurile se schimbă, cărțile acestea frumoase confirmă schimbarea în bine în viața voastră. Și, evident, întotdeauna e bine să ne concentrăm pe muncă, pe munca, pe creșterea noastră interioară și apoi lucrurile vin de la sine, în timp divin. Înainte de a începe etalarea pentru, să zic, surpriză, o etalare intimă, aceste cărți au vrut să mai aducă un mesaj în plus pentru cineva. Iar avem 8, iar casa 8, da? A scorpionului, a morții, a transformării, a sexului. În acest set de cărți, 8 de cupe, e o persoană, în general 8 de cupe, e o persoană care lasă în spate trecutul, neîmplinirile și se concentrează către 9, către 10 pe care le-ați avut și în crucea celtică. Dar în acest set de cărți este o altă poveste. Ați făcut dragoste, v-ați simțit bine, ați depus efort pentru a vă satisface unul pe altul, de a vă bucura. Și acum unul ar vrea să continue, ar vrea să lucreze pentru relație, ar mai vrea să-și exprime emoțiile, dorințele, dar celălalt este un pic cam îngândurat, e detașat și vă întrebați, oare se gândește la mine? Oare se gândește la mine? Poate se gândește la bani, că avem 8, poate se gândește la durerile din trecut, că avem 8, iar semnul scorpionului, dureri, transformări, poate se gândește la cineva. Și atunci, există o stare mai, toate bucurile parcă se pierd în momentul în care simți că celălalt parcă nu mai e atent la tine. Tocmai acum, când ai vrea să îți împărtășească satisfacția. Bucuria de a fi cu el. În aceste de cărți o să încerc să vedem ce vi se arată, ce vă doriți voi de la partenera voastră, soțul, soția, persoana de care sunteți interesați și ce își doresc ei, ce vă este frică și de ce le este frică lor. Geme, soare, lună, Venus, ascendent în geme, iunie 2019. Okay. Gemeni, soare, lună, Venus, ascendent în gemeni, iunie 2019. Ok. Ce vă doriți voi? Ce își doresc ei? Ce vă este frică vouă? De ce le este frică lor? Ok, să vedem. Ce vă doriți? Semn de spade, da? De aer. Ce este similar cu cavalerul de spade? E cu dus întors, evident. Unii dintre voi vă doriți să dominați, poate mental, într-un fel sau altul.
Alții vă doriți să fiți dominați. Să încercați lucruri pe care nu le-ați mai încercat până acum. Lucruri despre care alții vorbesc pe la ușă și parcă le-ar fi și-ar dori să le vadă, dar le-ar și fi frică să încerce. După cum vedeți, spada e deja pusă la ușă. Nimeni n-are voie să intre. Este un moment foarte îndrăzneț și intim. Dar să nu uitați că în acest joc între rege și sclav, conducător și executant, rolurile se vor schimba. Că este un joc mental, că este un joc practic, nu uitați că energiile se schimbă și cine domină acum, mai încolo sau mai devreme, va fi dominat. Asta vă doriți, e semn de aer. Dar am spus că poate să fie o dorință mentală de a-i domina pe ceilalți prin deșteptăciune, prin cunoștințe, prin îndrăzneală, prin multe. Ce-și doresc ei? 10 de bâte. Cred că unora le-ar place acest joc. Își doresc că este... Această carte se numește penetrare. Își doresc să depună efort pentru satisfacție maximă. Este semn de bâte, este semn de foc. Pe de altă parte, riscați, după cum vedeți, tricoul doamnei domnișoare este rupt, riscați să vă afecteze prea mult efortul acesta. Poate riscați prea mult într-o direcție. Ei, rămâne de văzut. Sunt dispuși să meargă oriunde cu voi și oriunde ar încerca să vă simțiți mai mult decât intim, să vă simțiți de ca și când ați fi o singură persoană. Da, sunt dispuși să depună multe eforturi pentru a vă satisface și pentru a se satisface pe ei înșiși. Și după cum vedeți, acești doi nici nu mai așteaptă să ajungă acasă, nu mai așteaptă un alt loc confortabil. Acum, aici, este oriunde și oricând bine, doar să fiu cu tine. De ce le este frică? Un alt 8, e al 3-lea 8 sau nu știu al câtelea. 8 de bâte. Semn de foc. Le este frică. De ce le este frică? După cum vedeți, acești doi oameni sunt foarte fericiți împreună. Se hrănesc unul pe altul. În cazul în care vă place să dominați, poate că nu știți să primiți. Și invers. În cazul în care vă place să oferiți, nu, am zis greșit. În cazul în care vă place să vă lăsați dominați, nu știți să primiți și în cazul în care dominați, nu știți să oferiți. 8 de bâte. Acești doi oameni, oferindu-se în mod egal unul altuia, pot să crească. Probabil că vă este frică de această creștere, nu știu, vă înspăimântă, poate lucrurile avansează într-un mod atât de rapid încât vă înfioară până unde puteți ajunge. De ce le este frică lor? Asta e similar cu turnul. Le este frică de un trio. Probabil unii sunteți într-un trio. Probabil că energia aceasta extrem de pasională îi poate face apți de lucruri foarte violente. Sau le este frică de cineva
din spatele vostru sau din spatele lor ar putea să fie atât de geloși încât ar fi gata să vă afecteze relația și confortul și satisfacția. Înțelegeți? Aici e în spate un om nebun de gelozie, este îngrozit de gelozie. Ar fi apt să facă, da? Are un topor să facă și o crimă. Bine, evident că nu o să facă crimă, dar este nebun de gelozie. Probabil că e un trio aici. Că e din trecut acest om, din viața lor, pentru că e pe partea lor, că e din viața voastră, că puteți schimba pozițiile, voi știți. Pasiunea dintre voi este absolut, absolut de necrezut. Probabil că nici voi nu puteți crede ce poveste de dragoste trăiți. Dar e cineva gelos în urmă. E cineva gelos probabil. De-aia trebuie să vă bucurați prin locuri mai puțin convenționale, pentru că trebuie să vă feriți de cineva din trecut. Sau ei. Sau ei. Sau ei. Încercăm și un sfat al îngerilor rapid, deși avem și un bonus pentru gemeni. Și dacă nu o fi să fie acum, vedem cum o fi. Un sfat pentru gemeni. Dragostea face diferența. Probabil că pasiunea asta e un soi de a vă manifesta dragostea. E o dragoste pe care n-ați mai trăit-o sau nu prea de curând. Dragostea vă ajută să vindecați rănile trecutului și vă asigură o senzație de securitate și de valoare. Evident că e o dragoste atât de nebunească încât faceți lucruri pe care nu le-ați mai făcut niciodată. Cred că unii dintre voi sunteți chemați să vă liniștiți un pic, să vă relaxați, pentru că pasiunea asta v-a cam zăpăcit un pic și să fiți în prezent, să fiți autentic, da, să fiți autentic, aveți dreptul să încercați ceea ce vă doriți, pentru că sunteți chemați să nu mai jucați diferite roluri, să fiți voi înși vă. Dacă cumva în trecut v-a fost teamă de anumite lucruri, să experimentați anumite lucruri, cu această persoană se pare că nu vă este teamă de nimic și aveți curajul să fiți voi înșivă. Da, dragostea face diferența. Dragostea vă dă curajul de a fi autentic. Dar din când în când relaxați-vă, pentru că acest turn reprezintă și momentul în care toate lucrurile se pot dărâma. De aia fiți precauți. O zi frumoasă, dragoste, pace, creștere spirituală și pe curând poate și un bonus de ziua voastră. Încă o dată la mulți ani, vă doresc numai bine!